M-au întrebat mai multe persoane cum se fac găluștele din pâine uscată. În Germania se numesc Semmelknödel. Deci se folosește pâine uscată tăiată cu bulețe, se toarnă peste o cană cu lapte și se lasă 10 minute să se moaie. Între timp se prăjește în unt o ceapă tăiată mărunt, se călește puțin, doar 2-3 minute, se lasă 2-3 minute deoparte să se răcească, apoi se toarnă peste pâine și dacă îți va fi de folos această rețetă, să nu uiți să o distribui și prietenilor tăi. Mai departe se condimentează cu sare și piper, se mai adaugă 2 ouă, o legătură de pătrunjel verde tocat mărunt, se amestecă toate bine, apoi se umezesc mâinile cu apă și se formează găluștele. Eu de data asta le-am făcut mai mari, am făcut 4 bucăți, le-am pus la fiert în apă cu sare timp de 20 de minute și acestea sunt minunatele găluște din pâine uscată. Se servesc lângă diferite sosuri și sunt foarte gustoase. La unele restaurante din Germania puteți să comandați Schweinsbraten mit Semmelknödel und Sauerkraut. Este o specialitate de mâncare foarte iubită de nemți. Eu sper că rețeta mea vă va fi de folos și vă doresc spor la pregătit și poftă bună!